Echipa feminină de volei CSM București va înfrunta Dinamo Moscova la sala polivalentă din capitală. Partida va conta pentru etapa a doua a grupei E din Champions League. În urmă cu doar o lună, CSM debuta cu dreptul în cea mai importantă competiție intercluburi din voleiul mondial. După câștigarea titlului național din vară, CSM București rămâne singura echipă feminină din voleiul românesc ce are în palmares un titlu european. Pentru noul sezon, CSM a reușit să transfere câteva nume grele, printre care Adina Salaoru, capitanul naționalei României, capitanul naționalei Olandei, pe cel al Ucrainei, precum și două jucătoare de bază din prima reprezentativă a Japoniei. În lotul CSM-ului se află pentru acest sezon și una dintre cele mai mari speranțe ale voleiului românesc. În vârstă de doar 15 ani, tânăra jucătoare a debutat chiar în Liga Campionilor. Lotul echipei CSM București pentru acest meci va fi format din 14 jucătoare.